Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iunie. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile Oracol și de Tarot. Dar înainte de toate, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru sprijin, suport și mesaje, iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele și cu modalitatea mea de lucru, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul. Pentru berbec, această lună va fi una destul de interesantă, dar care, în mare, va aduce spre sfârșitul acestei luni liniște. Este o liniște bine meritată după ce am avut o lungă perioadă de timp, foarte multe planete tranzitând semnul vostru. În primul rând, pe 6 iunie vom avea parte de luna nouă din Gemeni. Această lună nouă va activa, practic, tranzitul din casa voastră a treia. Un tranzit de-a lui Jupiter durează 12 ani și am făcut o emisiune dedicată despre tranzitul lui Jupiter în Gemeni. Așa se face că în acest moment luna nouă, care înseamnă noi intenții, un nou drum, o nouă cale care se deschide, activează toată această poveste de viață pentru voi. Jupiter aici în Gemeni, în casa a treia, s-a mai regăsit în anul 2012, acum 12 ani, din 2012 până în 2013 și puteți găsi foarte multe asemănări între această perioadă și cea de atunci. Luna, în esență, reprezintă emoțiile noastre, dar și subconștientul nostru, ritmul nostru interior și tiparele pe care le avem, modalitatea în care reacționăm la tot ceea ce ne înconjoară în funcție de modul nostru de a fi sau de programele pe care le avem înregistrate în subconștient. Acum există această ocazie foarte bună pentru ca toată lumea să se schimbe și este o schimbare majoră în toate chestiunile care vizează casa a treia. Familie extinsă, comunitate, tehnologie, studii noi. Puteți începe să vă dezvoltați. Este un fel de upgrade, este un fel de îmbunătățire a skill-urilor, dar este și o ocazie foarte bună să vă descoperiți talentul, pentru că Jupiter face loc, Jupiter scoate din subconștientul nostru cu acest prilej lucrurile pe care noi nu știm că le putem face și le poate amplifica. Este o lună nouă care va aduce succes și care vă ajută să vă conectați la tehnologia actuală, să țineți pasul cu ea sau să începeți să descoperiți foarte multe informații, să scrieți o carte dacă vă doriți sau pur și simplu să vă apropiați de cineva din familia voastră extinsă. Pentru unii dintre voi poate însemna să vă detașați de familia voastră extinsă. Pentru că am explicat în emisiunea dedicată lui Jupiter în Gemeni că acest tranzit poate însemna alb-negru, la bal sau la spital. Este un fel de acum ori niciodată pentru berbec. Este acea ocazie de a face ceva în plus pentru a vă îmbunătăți pe toate planurile, câte puțin din toate, astfel încât să urcați în carieră, astfel încât să vă dezvoltați atât la nivel profesional cât și personal. Și apoi pe 9 iunie, Marte, guvernatorul vostru, și începe tranzitul prin Taur în casa a doua. Această casă vorbește despre valorile noastre, bunurile noastre materiale, banii lichizi făcuți prin muncă proprie. Taurul este semnul care ne invită să avem răbdare, care ne vorbește despre materie primă, despre resurse primare, dar și despre confort. Așadar, în această lună s-ar putea să fiți nevoiți să încetiniți puțin ritmul sau să începeți să învățați acel mecanism al răbdării și al lucrurilor construite pas cu pas. Taurul oferă stabilitate, dar ne îndrumă și către etape, către a face lucrurile rând pe rând. S-ar putea să vină și cu lipsă de chef, s-ar putea să vină și cu o atenție către plăcerile vieții, să vrem să facem lucruri care ne fac plăcere, să nu fim neapărat orientați către toate lucrurile după care alergam anterior. Marte aici este cea de-a doua cheie care activează acea conjuncție dintre Uranus și Jupiter și va fi o întreagă poveste cum zeul războiului îl va întâlni pe Marele Uranus. S-ar putea să fie aici destul de multe surprize sau evenimente neașteptate care țin de resursele voastre, dar pot fi acestea transmutate în șanse unice de viață, șanse foarte norocoase, să fiți omul potrivit la locul potrivit. Atenție la nervi, atenție la nerăbdare în această perioadă.
Și apoi întreaga energie, începând cu 17 iunie, se mută către sezonul racului în casa voastră a patra, unde vă veți regăsi mai liniștiți sau unde atenția voastră va fi îndreptată către familia voastră, către a sta cu familia voastră sau către casă, către spațiu locativ. Pot fi chestiuni legate de planuri de achiziție de imobil sau gânduri care se îndreaptă, sunt direcționate către spațiul locativ, către părinți, către trecut. Este o energie boemă, este o energie care ne îndeamnă către emoție și către simțire. Atât Mercur, planeta intelectului, cât și Venus, cea care guvernează Taurul și Balanța, cea care ne vorbește despre relații, bani, stimă de sine și frumusețe, se vor regăsi pentru voi aici în casa a patra. Și vor fi evident însoțiți de tranzitul soarelui prin rac, tot aici în casa voastră a patra, când se produce, desigur, solstițiul de vară. Această energie vă îndeamnă către cuibul vostru, către a vă găsi locul sau către chestiuni emoționale care trebuie rezolvate în familie, în casă, chestiuni care până acum au fost poate neglijate, dar este o energie bună, este o energie blândă care vă așează pe toți la masă. Achiziție de imobil, ne conectăm cu familia, familia se poate mări, facem planuri în familie și lucrurile se așează cumva în poveste mai bine pentru noi. Pe 22 iunie avem parte de luna plină din Capricorn din casa voastră a 10-a, iar o lună plină vine cu finalitate de capitol. Capricornul este autoritatea, managerul, șeful. Această zonă este legată de carieră, de profesie, de faimă, prestigiu, de planul social, scena publică, dar și de numele și renumele vostru. Ceva se încheie aici. Se produce o schimbare pentru voi, mai ales la acest nivel, în contextul în care acum s-ar putea să învățați lucruri noi sau să vreți să vă schimbați domeniul de activitate și această lună plină vine cu oportunitatea să o faceți. Unora dintre voi vi se pot schimba șefii sau puteți să vă schimbați cariera, profesia, locul de muncă, iar pentru alții dintre voi poate veni cu foarte multă recunoștință din partea unei autorități, cu un succes, cu un apogeu, un deznodământ, să obțineți ceva, un lucru la care ați tot lucrat sau pentru care ați tot luptat. Pentru unii dintre voi, dacă sunteți în acea etapă a vieții voastre, poate veni cu retragerea din câmpul muncii, cu o decizie foarte importantă care vizează acest sector din viața voastră. Mai poate veni și cu divorț pentru unii dintre voi, dacă asta căutați, dacă asta vă doriți, este ca și când v-ați elibera de sub autoritatea cuiva, de sub papucul cuiva. Și nu în ultimul rând, pe 29 iunie, Saturn, lordul karmei, își începe retrogradarea în Pești și va fi o perioadă foarte interesantă până în noiembrie, pe 15, când avem ocazia să reluăm și să reevaluăm toate lucrurile de care încă suntem atașați. Toate acele zone din viețile noastre unde refuzăm să ne maturizăm. Toate acele lucruri, poate bunuri materiale de care ținem cu pumnii strâns pentru că vrem noi. Poate nu ne mai sunt utile și poate a venit vremea să ne eliberăm. Cu bagajul ușor călătorim pe distanțe mai lungi și ajungem mai repede la destinație. Este un tranzit foarte spiritual, este o oportunitate absolut fabuloasă ca pe această perioadă, în această perioadă, să ne gândim foarte bine la ceea ce este adânc îngropat în subconștientul nostru. Luna plină se va produce în Capricorn, semn pe care Saturn îl guvernează. Este acea ocazie de a da timpul înapoi. Realmente, dacă ar fi să călătoriți în timp înapoi, ce ați schimba? Sau dacă ar fi să călătoriți în timp, ca într-un film, pentru că peștii ne vorbesc despre cinematografie, în mintea voastră, în amintirea voastră, ce vedeți acolo? Sunteți mulțumiți? Aveți ocazia acum să corectați. Voi aveți pești în casa a 12-a și pentru voi este o chestiune legată de karmă de neam, este o chestiune foarte profundă de care poate nu sunteți conștienți, pot ieși acum la suprafață toate acele frici, toate acele lucruri care vă țin pe loc, dar nici măcar nu vă dați seama. Este o lună bună, este o lună destul de liniștită, în care avem foarte multe ocazii să ne schimbăm viețile și să ne pornim pe drumul potrivit pentru noi.
Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Legături cu familia, conexiuni cu familia, toate tranzitele din casa a patra, a respecta ierarhia într-o oarecare măsură sau pot apărea provocări la modul nu mă mai iau după cineva care a reprezentat o autoritate până acum în familia mea. Pot apărea schimbări aici la nivel de relație cu părinții sau se poate schimba ierarhia. În familia voastră pot apărea inclusiv membrii noi. Aceste tranzite pentru voi vă reconectează cu ideea de respect, de autoritate, de familie și de faptul că în aceste vremuri tot ceea ce contează este de fapt familia și locul. Unde ți este locul? Sau faptul că acasă înseamnă cineva anume pentru voi. Și l-avem fix pe Saturn care își începe perioada de retrogradare. 15 este diavolul, uite că nimic nu este întâmplător, așa cum am mai spus și în alte clipuri. Avem o alegere foarte importantă pe care acum o putem materializa ușor. Însă ține fix de liberul nostru arbitru cum vom juca această carte. Imaginați-vă că sunteți într-o partidă de șah în acest moment și oponentul vostru așteaptă mutarea voastră. Puteți câștiga prin șahmat sau poate fi remiză, egalitate. Însă o remiză, egalitate înseamnă repetarea unui ciclu de 12 ani din care noi nu vom fi învățat nimic. Sunt ocazii unice și nu sunt întâmplătoare absolut deloc tranzitele din acest moment. Avem diamantul 1 și berbecul, șansa să străluciți și să vă schimbați viața. Și poate fi vorba despre intelect, poate fi vorba despre cursuri noi, despre cursuri, dar de durată scurtă, care să vă aducă avantaje foarte repede. Informații care vă pot ajuta să vă folosiți creativitatea. Lucruri pe care le puteți învăța acum, despre care poate habar nu aveați, dar care sunt foarte, foarte utile. De asemenea, este o energie foarte bună pe care o puteți accesa în această lună, de care veți fi unii dintre voi învăluiți dacă permiteți aceste lucruri în această lună, de avansare, de expansiune. Să vedem ce aduce această lună. 8 de bâte, 7 de monede, 9 de cupe, asul de bâte și cavalerul de spade. La nivel general, această lună va aduce oportunitatea de a avansa către planurile voastre de viață, către îndeplinirea dorințelor voastre, către obținerea lucrurilor, realizarea țelurilor pe care voi le aveți, însă cu răbdare, cu tact și cu foarte multă structură. Deși energia voastră este aceasta de tipul 8 de bâte și vreți foarte repede să se întâmple lucrurile, vi se spune că pentru a obține ceea ce vă doriți trebuie să fiți foarte atenți în ce investiți energie, timp și bani. Asul de bâte este un nou început care este pe punctul de a se materializa în viețile voastre. Fie că vorbim despre o relație, dacă sunteți singuri, care se poate întâmpla în viața voastră, dar unde vi se spune atenție, fie că reapare cineva din trecutul tău, fie că poți cunoaște pe cineva nou începând cu această lună, ia-o încet, pas cu pas și foarte tradițional, dacă tu îți dorești o familie. Dacă grăbești lucrurile și te lași purtat de acest instinct foarte pasional, lucrurile vor tinde să se spulbere, să fie intense precum un uragan, intense precum un foc, dar se pot stinge și la fel de repede. Dacă tu investești timp și te gândești foarte bine, cu foarte multă maturitate aici, ai ocazia de a nu mai repeta aceleași acțiuni, același tipar comportamental din trecut și poți ajunge la dorința ta. Poți să-ți transformi viața așa cum o vezi tu și cum o vizualizezi tu. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre o investiție. Nu vă grăbiți să investiți. Tranzitul lui Jupiter în Gemeni nu este despre a investi. Este despre a acumula mai degrabă cunoștințe, informații, pentru ca ulterior, când Jupiter intră în rac,
Jupiter în rac este în exaltare, să fim pregătiți să începem să acumulăm și să ne creștem averea, veniturile, etc. Această perioadă cu Jupiter în Gemeni este destul de fluctuantă, este una care ne dă timp să ne asigurăm că lucrurile pe care ni le dorim pot deveni realizabile, sunt exact ceea ce ne este potrivit, astfel încât să fim fericiți. Atenție la sănătate și la corpul vostru, nu vă forțați corpul, căci el este templu, el este cel care vă poartă prin această viață pentru ca voi să vă extindeți la nivel spiritual. La nivel de sănătate pot apărea aici provocări pe partea de musculatură, pe partea de migrene, pe partea de răceli sau răgușeli, cu plămânii, ceva ce are legătură cu, nu știu, posibile infecții respiratorii. Să aveți grijă în această direcție. Pentru alții dintre voi, atenție la imunitate, pentru că dacă sunteți înverșunați și nu învățați să vă controlați emoțiile și gândurile, vă puteți activa fără să vă dați seama, inconștient, boli autoimune. Bolile autoimune au diverse cauze emoționale și puteți verifica aceste lucruri voi singuri. Pentru cei care sunteți în perioadele de separare, dacă vă doriți să vă împăcați cu cineva din trecutul vostru, energia vă spune că da, dorința ta este foarte mare și ești foarte dispus și s-ar putea și această persoană să aibă o sclipire de moment, o dorință de moment, să fie dispusă să facă acele lucruri. Însă trebuie să fie egalitate și să aveți grijă în ce investiți acum, pentru că s-ar putea să vă regăsiți în această perioadă foarte conectați unul de celălalt, dar lucrurile să fie pur și simplu pasagere între voi și este mai bine să fiți precauți. Pentru voi, dragii mei, această lună este despre a fi precaut și a face lucrurile pas cu pas pentru a putea străluci. De cât timp este nevoie pentru ca un diamant să ajungă în această fază extrem de strălucitoare și să fie atât de bine cotat? De mult timp. Este nevoie de muncă, de responsabilitate și de maturitate. Să vedem mai departe. Judecata. O lună în care, iată, prin acest arhetip al lui Saturn care retrogradează în Pești, aveți ocazia să revedeți, să reevaluați. Fie pe cineva drag, fie ceva din trecutul vostru, fie să revedeți o inițiativă, un gând, o idee, o intenție. Să vă gândiți de 2 ori înainte pentru a acționa odată. Pentru că există șanse de materializare aici foarte bune pentru ceva ce vă doriți în acest moment, dar această energie mutabilă, această energie de aer risipește. Acesta poate fi Jupiter în Gemeni acum. Și Jupiter în Gemeni nu este un tranzit foarte stabil, el este în detriment aici, da, este benefic, însă poate fi la bal sau la spital. De foarte multe ori putem obține ceva, dar nu este înspre beneficiul nostru suprem, sau nu obținem ceva pentru că nu este în beneficiul nostru suprem. Avem regina de bâte. Să aveți încredere în voi și să faceți tot posibilul în această lună să începeți să lucrați la creativitatea voastră, care poate este blocată. Să vă dați seama ce vă ține în loc și care este bucuria vieții voastre. Acesta este arhetipul leului, iar leul vorbește despre bucuria vieții voastre. Unii dintre voi s-ar putea să descoperiți, exact cum am spus, că familia voastră se extinde, fie prin voi înșivă, fie prin intermediul copiilor voștri. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre bucurie. Îmi reiau bucuria vieții, obiceiurile vechi, dar care erau sănătoase. Am acces acum să fac lucrurile pe care mi le doresc, în cazul în care anterior poate am fost restricționat la nivel social. Și avem un 6 de cupe. Ceva ce am iubit, ceva ce am poftit, ceva ce mi-am dorit se poate relua. Ne uităm la anul 2012 și dacă ne-a plăcut ce a început atunci pentru noi, acele lucruri se pot relua. Dacă nu ne-a plăcut ce a început atunci pentru noi, atunci ăsta este momentul prin care putem schimba realmente viața. O putem lua pe altă direcție. În loc să facem stânga, facem dreapta. Poate fi împăcarea cu cineva drag, poate fi acest mod de a acționa rapid, acest mod de a lua decizii pripite, sau poate fi vorba despre
Feminitate. În această lună să ne conectăm la emoțiile noastre și să începem să facem lucrurile din suflet. Acesta este un arhetip al Scorpionului și Saturn, fix pe 15 noiembrie, își va relua mersul direct. Aveți ocazia până atunci să vă redefiniți la nivel de individualitate. Nodul nord rămâne în continuare în Berbec și spune: regăsește-te, reinventează-te. Această lună este cea mai bună pentru a ne reinventa. Atenție la furie! A venit vremea să vă îndepărtați de ideea eșecului. Nu am reușit. Bun, o iau de la capăt. Pentru alții dintre voi, cineva cu care ați avut un mic conflict în această lună vrea să-l aplaneze. Dacă ați fost blocați la nivel de creativitate sau la nivel profesional, în această lună vă găsiți direcția, un nou serviciu, un nou job, dar pentru care trebuie să cercetați, să învățați, să faceți un curs sau să vă specializați, să mai învățați, să mai adăugați acolo o filă la experiența voastră. Intuiția voastră va fi foarte importantă în această lună. Puteți avea parte de sprijin din partea prietenilor sau din partea cuiva drag la voi în comunitate, la voi în cartierul în care locuiți. O eliberare, va fi o lună în care veți respira ușurați, o lună în care să știți că activitatea socială va fi mai intensă ca în lunile precedente. Vă veți simți mai bine, mai optimiști. O lună cu petreceri sau o lună cu aniversări ale voastre sau ale partenerilor voștri de viață, ale cuiva din familia voastră. Este o lună care, una peste alta pentru voi, aduce optimism și stare de bine. O lună în care vă faceți planuri de călătorie sau puteți călători. Sau o lună în care luați o hotărâre foarte importantă, dar este o hotărâre care transformă foarte puternic viața. Mă simt bine, o lună în care veți înțelege sau puteți înțelege că dacă aveți vreo provocare pe zona de sănătate, aceasta are o cauză emoțională și o puteți identifica. Puteți începe un proces de vindecare. Avem fix un miel, arhetipul vostru. Îmi este teamă de ceva din trecut sau uite cât de mult am evoluat, în loc să mă simt mic și să zic că nu am noroc, îmi dau seama că totuși în ultimii 12 ani am evoluat, am făcut foarte multe lucruri care de fapt m-au ajutat să evoluez. Îmi schimb perspectiva de viață, perspectiva prin arhetipul peștilor, spânzuratul, și pornesc din loc mai rebel, mai curajos, mai încrezător că pot. O lună pentru a vă face planuri, o lună care aduce foarte multe sincronicități, șanse, bucurii. O lună în care, uite, dacă voi luați o hotărâre, dacă voi vă hotărâți într-o direcție anume, aveți cheia de la castel. Și avem inițialele TK și Taurul, unde intră Marte. O lună care vine cu un maxim de potențial de avansare, o șansă. O șansă la care acum evident că nici măcar nu vă gândiți, pentru că așa se produc lucrurile când îl avem implicat și pe Uranus. Marte îl va întâlni pe Uranus și Marte aici în Taur poate veni cu procrastinare, să știți, pentru unii dintre voi, vă puteți urni mai greu, poate vă veți simți mai lipsiți de energie, dar odată ce porniți la drum veți avea energie și vitalitate să faceți lucrurile altfel decât cu Marte în Berbec, care zvâcnește, fuge iute, dar obosește repede. Un kit de construcție, poate unii dintre voi construiți ceva sau este vorba despre un pachet. Voi ca și pachet, să vă uitați la voi ca și la un întreg, nu doar așa pe bucățele, pentru că este foarte important. Alții dintre voi, dacă aveți o provocare la nivel medical, să vă uitați holistic la corpul vostru. Să avea un token și token înseamnă un cod, o cheie, vedeți, de reușită, o mare șansă care are legătură cu
Banii, cu stima de sine, veți fi mai încrezători, veți fi mai comunicativi, vă veți conecta mai bine cu oamenii din jurul vostru, veți cunoaște poate oameni care vă ajută, vă dau idei să vă dezvoltați de acum pe mai departe. Vi se pot oferi noi responsabilități, o promovare, o diplomă, un titlu. Eu vă îmbrățișez cu drag, să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!